Eu sunt Adriana și bine ați venit la un nou clip de Minecraft. Ei bine, azi suntem alături de Amalia. Salut! Ei bine, oh my god, ne-am spawnat lângă un sat, ești nebun la cap. În fine, dacă nu o știți pe Amalia, este din clipul de Gacha Live, eu versus fratele meu. Ea este verișoara mea. Bună, Amalia. După cum știți, în episodul trecut ne-am mutat pe o nouă mapă, dar din păcate am șters-o. S-a șters pentru că am instalat o nouă versiune. În fine, și asta va fi noua noastră lume în care ne vom construi toate chestiile. În fine, hai să mergem în sat, Amalia, să explorăm. Da, hai să mergem. Ok. Și da, miercuri o să scot filmul. Din păcate, mi s-a întâmplat cea mai... Amalia, ia-ți un pat, caută-ți un pat să le da. Mi s-a întâmplat cea mai... Care? Este un villager. E un țăran. Doamne, n-ai mai jucat Minecraft de nu știu. Nu, n-am mai jucat de mult. În fine, mi s-a întâmplat cea... vezi, uită-te după chesturi, da? Și ia tot ce este în chest, în afară de copaci. Am găsit un pat. Da, sparge-l. Ok. Cea mai groază... Ești tu aici? Da, mi s-a întâmplat cea mai groaznică... Opa, am dat într-un țăran. Efectiv, am filmat, nu știu, încă 2 minute din acel clip și efectiv am închis puțin telefonul că mă duceam să mănânc și când m-am întors filmarea dispăruse și nu se salvase. M-am supărat extrem de tare. Așa că, fără să nu aveți așteptări că miercuri o să-l termin, că adică o să-l postez, voi face tot posibilul să-l postez, ok? Ce ziceam, Amalia, îl postez? Da. Ai încredere în mine? Ai încredere în mine că îl postez? Da. Nu crezi că extrem de mult așteaptă fanii? Ce-ai făcut? De ce ai ieșit de pe mapă? Nu știu, nu ai zis Doamne. Ok, hai să-mi iau și eu un pat. Pare rău țăranilor. Dar ne trebuie patul. Da. Uite pisică, uite pisicuță, dar nu avem pește. Vrei să rămânem în sat sau ne construim o casa noastră? Casa noastră. Păi mai bine rămânem în sat până când ne facem o casă. Până ne stabilim. Stabilim, Amalia. Stabilim unde ne punem. Da, Amalia are vreo... Câți ani ai? 9 ani. 9, da, 9 ani. Fac. Împlinește 9 ani. Da. Okay. Și m-am gândit eu așa, am stat pe gânduri, de fapt am stat pe gânduri și m-am gândit cum să fac eu să postez mai des, ca să nu mai stați așa, să mă așteptați cu vai că nu o să postez. M-am gândit așa, astăzi o să postez acest clip de Minecraft. Nu, am sărit, scuze, în fine, înțelegi tu, a fost o greșeală. Ok, Da. Astăzi o să postez acest clip de Minecraft. Clipurile de Minecraft cred că o să le postez de 2 ori pe săptămână sau de 3 ori, depinde de cât chefam. Iar Gacha live-urile mai greu pentru că se fac destul de greu. Amalia umblă în toate casele să nu Păi nu știu la care au fost. Păi dar lasă ușile deschise. Eu le las. Sunt și eu politicoasă. Mamă. Ești politicoasă pe anul ăsta. Notați în calendar, copii. Ha, bună glumadi. Mersi. Ok. Eu nu prea mai găsit nimica. Nici eu. Aici am mai satul. De fapt, nu cred că am intrat în case. Nu cred că am intrat în toate casele, dar în fine. Poate găsim o fierărie. Am găsit o fierărie, șmecherie. Am găsit asta. Asta e un crafting table. Iau? Da. Obsidian. Ce e ăla? What the fuck? Ce e ăla? Obsidian. Nu putem să facem portalul spre Nether, Amalia. Deja? Da. Doar că obsidianul... Ce? Asta ce? E un fel de cufăr, dar nu luă, că nu aveam nevoie de el. Ok. Pe cealaltă versiune, efectiv, când dădeam un pumn unei vaci, murea. Dar acum nu moare, pentru că e o versiune mai șmecheră. Ok. Și mai rea, totuși. Vedeți aici coordonatele noastre, ca să ne pierdem, e ceva normal, să ne găsim una pe alta. Ok.
Adi, dacă îi dau 5 pe... Mă, dar tu ai emeralde. Ai tu ceva? De ce faci trend cu țăranii când n-ai nimic la tine? Pentru că am un pat și un crest. Păi și ce crezi? Țăranii își cer un pat pentru un emerald? Da, poți să adun pește. Hai că se face noapte. Azi două sate unul lângă alta, că e prea mare. Ok, tu mai uită-te prin casele astea. Eu nu văd că se face noapte. Cred că e textura în moment. Nu, hopa. Ok, deci am descoperit cea mai ciudată chestie. Ok. Cred că o să plecăm din acest minunat sătuc. Cred că am luat tot ce era de luat. Hai, Amalia, vină, unde ești? Eu am chiar 2 paturi. Bă, ia numai un pat. De ce ai avea nevoie de 2? Pentru că eu mai prind. Și de Ok. unde e casca aia? Hai, vină. Într-o fierărie. Hai să mergem. Vină după mine, da? Da. Câte minute ai vrea să țină videoclipurile de Minecraft? Nu contează, dar să fie tare. Să fie tari. Uite o mină. Ador minele! Stai. Prea târziu? Rămâi acolo, mă duc să tai un copac. Pentru că avem nevoie de bețe. Ce deșteaptă ești, Amalia. Dar am găsit o ieșire. Da, rămâi acolo, că vin și eu după tine. Ok. Deci ca clipurile de Minecraft să fie de 15 minute. Cam așa. Ok. Încă filmezi? Nu? Ok, hai că vin după tine. Bă, de ce ieși din mină? Bine, mă pun la loc. Bine, mă pun la loc. Ok. Dar nu termină acolo. Ai un crafting table la tine? Da. Ok. Hai, 3, 2, 1 și vină după mine. Pune crafting-ul aici jos. L-am dat acolo. Unde, mă? Acolo. Mersi. L-ai luat? Da. Hai să-ți faci... hai să ne faci... În mină. What the fuck? Nu! De ce nu? Ok, o să facem... ia de aici un târnăcop. Fugi și minează. Piatră, ok? După ce ai adunat 3 bucăți de piatră, îmi spui. 3. Scuze dacă noi nu o să mai vorbim, dar nu mai avem subiecte. Da, și cei care au astăzi valori naționale. Succes! Bravo vouă. Bravo vouă, bravo, succes, mă! Da, și a venit și vacanța. Gata, ai adus bucățile? Da. Ok, aruncă-mi le. Așa, hai să-ți fac un târnăcop de piatră. Și cu târnăcopul de piatră te duci și cauți iron, da? Sau... Da, nu mai spargi. Te duci și cauți iron sau cărbune. Da. Ok. Da, dar eu nu Am văd făcut prea aici multe. partea asta. Poți să faci niște torțe? N-avem cărbune. Păi, aici nu văd niciun cărbune. Păi da, caută. Asta e ideea. Păi exact, și eu nu văd Hop. ca să caut. Așteaptă că vin eu. Ok, hai să mergem mai adânc. Sunt 2 căi. Cum să nu vezi? E un creeper. Creeper! Ai grijă atunci. A explodat? Nu. Acum a explodat. Da. Hai zi-mi tu dacă vezi ceva. Ok, aici nu e nimica. Da? Da. Atunci mergem pe... Partea cealaltă. Nimic. Cea mai urâtă mină în care am mers. Hai, mai minăm piatră, că avem nevoie. What? Nu m-am dus.
Așa. În cealaltă este ceva? Nu. Ok, mai mine asta. Din ce putem face cărbune? Păi dar nu-l faci. Nu faci cărbune. Cărbunele îl obții. Ok, și ne-am stabilit aici aproape de acest minunat sătuc. Mai mergem pe acolo, mai minăm. Ok, acum. O să te rog, Amalia, să te duci să spargi niște copaci. Poți să-mi faci un târnăcop? Târnăcop. Cu târnăcop spargi copace. Nu. Cu un topor, Amalia, cu un topor. Poftim. Poftim el. Ok. Eu aș vrea să se... De care vrei? Alb sau negru? Nu contează. Eu am nevoie să caut niște iron. Am găsit o mină. Vrei să nu te... am găsit coal. Perfect. Ce ai găsit? Cărbune. Bravo. Poți să faci torte? Așteaptă. A, da, și înainte de această... vreau să vă pun o întrebare. O să ieșim imediat de pe această mapă și o să intrăm într-una, în altă mapă în care eu am muncit, cred că o lună întreagă. Și să-mi spuneți dacă vreți să lucrăm pe mapa mea care am lucrat o lună sau pe aceasta. Pentru că pe mapa care am lucrat eu o lună este 100% pe survival. Am stat foarte mult și chiar merită. Chiar a meritat, pardon. Dar nu găsesc. Am nevoie de iron ca să fac găleți. Ca să aducem apă ca să pentru a planta. Stai să fac niște torțe. Unde ai găsit iron? N-am Unde ai găsit. găsit cărbune? N-am găsit cărbune. A, ba da. Este o mină în apropierea casei. Am găsit iron. Da. În apropierea casei noastre este o mină. În mina aia care n-am găsit noi nimic? Nu. 2 bucăți. E ok și atât. Un schelete, plecă-mă de aici. Plecă-mă de aici. Așa. Bă, dar numai cărbuni găsesc. Unde ai găsit aia? Păi am găsit 2 bucăți. Ai oricum, e de bun și atât. Hai. Mă întorc acasă. Trebuie să mai iau niște cărbune. Numai tu ce zici? Vrei să lucrăm pe mapa asta sau pe cealaltă? Mai întâi cred că trebuie să o văd pe cealaltă parte. Păi n-ai văzut-o? Aia cu terasa? Da. Da, de ce nu? Adică dacă fac ceva. Ok, hai că vin acasă. S-a întunecat? Nu. Dacă mai știu să vin pe acasă, asta e ideea. Cum că nu știi? Lasă că mă descurc eu. Nu! Creeper! 2 creeperi! Te-ai dus. Este. Așa. Ok, cred că pe aici e ieșirea. Da, este pe aici. Și cum mă urc eu? Vrei un steag? Un ce, mă? Un steag. Un steag? Cu ce să mă ajut steagul? Un steag de lemn. Un stac. Nu am nevoie. Lasă că mă descurc. Ai zis să aduc lemn. Păi da, nu ca să mă urci tu, ca să mi le dai ca să mă urc eu sus. Avem nevoie de lemn. Păi vrei un steag? Un stac, Amalia. Un steag. Cum se zice? Vrei? Mai întâi să punem patul și să dormim. Hai, întoarce-te acasă. Imediat. Eu o să topesc acest iron. Ok, și ne întoarcem când se topește ironul și ne trezim. Haide. Ok, am avut puține dificultăți. Amalia a ieșit puțin de pe mapă că nu mai putea să se bage în pat. Și acum hai să facem niște găleți, să ne ducem, ca să aducem apă pentru a
Opa, nu mai știu cum se fac. Așa. Ok. Da. Ok, Amalia a trebuit să iasă de pe mapă pentru că, spre uimirea mea și a tuturor care se uită, telefonul e 6%. Efectiv, înainte să filmăm, am văzut că bateria ei, bateria ei era, nu știu, de 77% parcă. Și acum e 6%. Ok, asta e super, super, super ciudat. Ok, am făcut gălețile, un loc în care să punem apa. Cred că ne vom duce la țărani și le vom fura apa. Da. Așa sunt eu fur. Ok. Cum am spus, miercuri o să scot filmul și voi încerca ca vineri, voi încerca să postez vineri clipul cu Te urăsc, soră geamănă. Te urăsc, soră geamănă sau orice când nu se poate schimba pentru că vreau să termin efectiv seria aia. Vreau să termin. Nu mai place. Ok, și acum nu mai știu unde e casa. Good job, Adriana, good job. Ok, văd copacul ăsta, ceea ce îmi dă de înțeles că casa mea este în apropiere, dar nu știu unde. Gata, am văzut-o. Cred. Wow, ți-ai pierdut casa. Nu mi-am pierdut-o. E puțin spus casă. Un cort. Nici cort nu-i. Ok. Așa. Ne mai ducem încă o dată să mai luăm apișoara. De data asta nu o să mai pierd casa. Mai vedem noi. Taci. Ok, o să facem asta în următorul videoclip. O să mai joc eu off camera. Să mai umplu, să-mi fac ferma. Și acum vreau să vă arăt mapa care v-am zis-o, casa mea, care am lucrat eu o lună. Ok, sunteți gata să vedeți minunata mea lume? Da. Aici este portalul spre Nether. Nu o să intrăm. Eu nu vreau să distrug portelașul. Aici avem un drum care l-am făcut eu. Foarte șmecher. Pe care îmi duce jos. Aici avem ferma noastră de oițe colorate. Pentru că vreau să îmi fac skin-ul. Undeva pe aici. Nu știu pe unde. Dar vreau să mi-l fac. Acum avem porcușori. Ok, continuând. Aici avem fermuța noastră de morcovi și de ăștia cartofi. Aici avem un chest plin cu lucruri. Și să intrăm în minunata noastră căsuță. Bine, înainte să vă arăt chestia care mă mândresc. Am stat, m-am dus în Nether și am explorat numai ca să fac chestia asta și sunt mândră de ce a ieșit. Aici mai avem o intrare care ne duce la etaj. Intrăm frumos aici și vreau să spun că cea mai grea parte din casa asta a fost să pun covorul ăsta pe jos. Poate că nu mă credeți, dar să știți că am vrut să pun covor peste tot. Trebuia să caut flori, oile mele trebuiau să facă blana și toate prostiile. În fine. Aici avem chestiile din mină în care așa am chesturile pline. Chestii, am și cărți. Ok. Poate că sus ați văzut sau n-ați fost atenți, lasă că vă mai arăt o dată. Aici este camera mea și vreau să mai fac un etaj deasupra. Asta e, vă duc și la balcon. După că aici am asta, în caz de vine cineva pe aici, un mob, se urcă, o să lovească. Ok. Hai să ne ducem și subteran. Aici. Sunt foarte mândră de ce a ieșit aici. Aoleu, nu trebuia să vedeți asta, Doamne. Stați să pun înapoi. Opa.
Nu trebuia să vedeți asta, scuzați-mă. Nu era din plan. Așa. Deci după ce vă arăt mapa asta, vreau să-mi spuneți dacă vreți să lucrați pe ea sau pe cealaltă. Și eu voi ține cont de părerile voastre, dau inimă. La fiecare comentariu o să dau inimieră și like. Ok, nu, o să vă arăt această mapă și pe aceea am clipul. Ne vom vedea, cred că tot săptămâna asta. Aici avem pepenii noștri minunați. Enchanting-ul. Un alt cufăr. Și chestia de care sunt foarte mândră. Efectiv, aici am găsit, nu știu, o mină și nu m-am gândit să fac ceva aici. Uitați, am umplut-o toată numai de lemn. Sunt foarte mândră de ce a ieșit, numai că mai am să pun covor. Nu am terminat? Perfect. Am terminat covorul și ne duce aici. Deci sunt foarte mândră de ce a ieșit aici. Mă bucur. Am stat foarte mult să spar copacii. Și uitați ce am aici. Fortnite 1 în Breaking 2. Sharpness 3. Power 2. Deci, vă rog frumos. Ei bine, cam atât a fost și pe acest clip. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, share, subscribe, distribuiți acest clip. Dacă v-a plăcut acest clip, vă rog să-l distribuiți, să vă și prietenilor voștri. Și ne vom vedea, cred că joi. Nu sunt sigură, dar da. Ok, pa!